că și de pe... Salutare tuturor, cu voi este Fez Game și în clipul de azi vreau să fac The Post Challenge alături de fratele meu Denis. Salut! Și da, regulile în constă în că jucăm noi două. El trebuie să-mi spună mie oricând pauză. Voi îl auziți aici pe fundal. Da. Nu contează când vrea el. Și tu la rândul tău poți să spui pauză mie? Da. Ok, hai. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, share, subscribe, să arăți și prietenii voștri. Și vreau la acest clip să spună fratele meu câte like-uri să facem. Să facem 15 like-uri. Facem 15 like-uri. E mult sau puțin? Puțin. Acum depinde de abonați. Și trebuie să respect. Pauză! Și n-am voie să dau. Aud. Am pierdut meciul acesta. Schimb și-o brawler-ul. Da, nici mie nu prea-mi place asta. L-am luat pe Bulcar, l-am rank 16 sau nu mai țin minte. Pe Mr. Pipi. Și vreau să votați în comentarii, adică nu votați, să spuneți în comentarii ce serii să mai facem. Da. La voi în oraș a ajuns coronavirus? Probabil. Probabil. La noi este și un infectat pe aici, pe unde stăm noi. Îmi bate ăsta. Pauză. Mă merească puțin pe aici. Hai, play. Pauză. Play. Ai dat ultima dată înainte să zic eu. Da, dar nu știu cât dai. Cât să merge vocea, deci... Am trișat. Hai să... Iar am pierdut. Ce să facem? Riscul challenge-ului. Crezi că se pierde foarte multe trofee. Asta e? Play. Da, este un challenge care ne scade foarte multe trofee, dar... Da. Sper să prinde pe YouTube. Voi jucați stand-off. Dacă jucați stand-off, mă adăugați la prieteni să jucăm și noi. Apropo, dacă vreți, o să fac și stand-up pe acest canal. Nu vreau să fac doar Brawl Stars. Fă stand-off. Să jucăm amândoi. Dar nu prea este căutat stand-off-ul. Da, mă. Și da, nu voi înceta, Pauză! nu mă voi opri aici cu challenge-ul acela în care, Play. mulțumesc, în care nu colectez nimic de la trofeu și nu deschid niciun box. Eu mai pușez și off camera. Și da, pe acest canal voi posta o dată la o zi, în intervalul de 12 și 1 după amiaza. Da. Gen azi am cam întârziat, dar îmi cer scuze. N-am știut ce să postez. Și acum m-am gândit să fac de post și pauză. Come on. Play. N-am văzut power-ul ăsta. Da. Verificați și voi descrierea.
acesta a fost un meci cam easy. Easy, nu? Da, e bine că ne-am recuperat trofeele pe care le-am pierdut și... Sperăm că nu vă deranjează sunetul acela de la Brawl Stars. Deschid ce aici un Brawl Box. Pică mari gadgets. Apropo, mi-a picat Jackie. După cum ați văzut în thumbnail și în titlu. Ieri mi-a picat pe la vreo 11. Aș le-a și făcut rank 15. Da. Deci ca nebună. Cel duc rank 20 dacă vreau azi. Ce? După ora pe... Nu contează, mă. Bă, dar... Uite. Help me, e de aici, Rosalina. Am murit și eu. Bă, dar am omorât 2 acolo. Eu omoram pe toți în pariu. În bros aia. N-are nimic. Mai filmăm 4 minute, așa. Vreau să fac clipul lung, de 10 minute, ceva de gen. Și vă recomand să pe mapa asta să jucați Dynamite, Rico sau Mortis, dar Mortis nu merge așa bine mereu. Pentru că joacă mulți tanci și mapă cu pereți joacă tanci. Adică gândiți-vă ce ajung în jocul ăsta. Mapă cu pereți joacă Tara, Rosa. Dacă vreți să Vrei? aflați cât mai multe despre mine, verificați și voi descrierea. V-am mai zis o dată, parcă. Pauză! Nu aveam voie să dau. Dacă pierde meciul, pierde din cauza lui. Asta este challenge. Eu cam uit să pun pauză. Genera challenge mai... Pauză. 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 Play. Nu știu, pauză. Pauză! Păi ai zis... Ți-am zis pauză. Eu ai zis dată pauză. Nu, ce să-ți dau rădat? Stai pauză. Ah! Îți dă să play. Da, n-ai auzit? Fugi. Apăsați pe butonul de like. Și nu vreau să dau poschete meciul acesta, clipul acesta, pentru că e plictisitor să vă uitați la mine Mare boschet. și dau boschete. O să-i spuneți după Mr. Boschete. Pauză. Pleghe. Și fără Dynamite ăla. Mamă, ce skin mișto are cola. Cola Nita. Așa îi zic eu, cola. Failă. Pauză. Play. Oricum nu avem șanse, dar... Asta e. Că să facă că să... Deja, cam asta a fost cu acest clip. L-am făcut de 9 minute, un clip destul de lung. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și noi ne vedem Data data viitoare. Pa, Pa, pa. pa! Hai să